toată lumea, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un episod. Astăzi suntem pe RPG No Limit. Hai să vedem ce facem și noi azi. Wanted 28, kill copil, change 28. Asta, unde ești? Asta e în aer. Wow. Ia, ID 28, parcă asta era? Da. Protection civil. Bă, și nu știu dacă filmează, stai puțin de verific. Perfect, filmează. Nu știam de ce merge așa bine, că am un PC cu lag. Și da, verific mereu că știu că nu merge el așa bine. Ok, e la ăștia, la Verdat, rusian. Așa. Bă, și nu știu, dacă vreți să continue seria, puneți like acolo, să facem și noi acolo, nu știu câte like-uri facem. Mai multe, nu știu, câte vreți voi. Așa. MS28. Nu ești mafia. MS28. Hai dăm și runner. Uite și tu său. Atât meu vor așa, să-i dăm numele unui polițist. Da, suferința mare cu ăștia. Da, hai, du-te repede, da, așa, baigan, ui, 499. Și acum o să regăm pe ăsta. Știu că o să-l regăm foarte mult. Așa, pentru unde e. SMS 103 47 filmez. From post. Iau TV. Este acțiune. Așa, hai după el. Unde e ăla? Bani de mă enervează. Ok. Nu mai bagă numărul ăsta. De post. E clar, cum dă cu tecul. Îmi dau seama. Hai. Hai. Mergem după la altul. Făgără. Trebuie să luăm infernul, să nu mai stăm după. Să imprimăm pe ăla cu sultanul, cum mai are și nos. 2, Doamne, 4, 9.
spăm așa frumos. Ok. Hai să luăm. Așa, motorul. Și acum să strângeți afară, să dea la FVR. Așa. Perfect. Bă, sper că mă bine. Cred că mă bine. Așa. Alinte pe acolo. Așa. Hai, fii aici, Alex Barbu. Eu. Să luăm pe la spate, Bă, pun pauză și revin imediat după ce îi fac pe ăștia, că am puțin lag. Bă, am pus pauză? Bă, filmez? Ia. Ah, ok, am filmat și partea asta când am făcut un duel. Din păcate, fail. Opa, el se vede FVR. Așa, luăm Infernus. Dati. Boigane, no. Da. Așa. Hai să luăm Infernus. Ok. Licențele amateur, licențe. Da. Ia. Hai de port armă la laptop, aia. Apoi mai deveni pauze, nu știu, nu contează, am pus pauză, am revenit, mergea la opa, hai că mai mergem după hai, 57 kg, lăcutul, fiind 57. Nu contează de ce am filmare. Nu sunt 57. Așa s-a plecat și asta. 57. Așa. Salut. Așa, salut și ție. Noi. Oh, dai pe un 0. Așa, top. Așa.
Așa. Băi, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Mai fac un episod, mai filmez după, așa, mai postez. Da, ca să nu fie mare videoclipuri. Păi, vă salut și cam atât. Hai, salut!